Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine v-am găsit la o nouă rețetă. Nici voi nu mai știți ce să pregătiți bun pentru cei dragi? Ei bine, astăzi am pentru voi o rețetă simplă și foarte gustoasă de fajitas de vită. Este o rețetă care se face repede și este pe placul întregii familii. Ideal atunci când avem nevoie de o mâncare care să fie gata în 30 de minute și care să hrănească întreaga familie. Ca ingrediente vom avea nevoie de o jumătate de kilogram de vrăbioară de vită, 2 ardei grași verzi, 2 galbeni și 2 roșii, 2 cepe, o legătură de coriandru, 100 de grame de cașcaval răzuit, o lingură de boia afumată, una de usturoi granulat, una de ceapă granulată, o linguriță de chimion, una de piper, una de oregano, puțină sare, 4-5 linguri de ulei de măsline, zeama de la 2 lămâi verzi și bineînțeles că vom avea nevoie și de lipii. Rețeta este simplă și nici nu durează mult. Va trebui să începem prin a marina carnea de vită și voi pune pentru început zeama de lime sau de lămâie verde. Bineînțeles că puteți folosi și lămâie obișnuită. Voi adăuga apoi uleiul de măsline, usturoiul granulat, ceapa granulată, boiaua, adăugăm și oregano, chimion sau cumin, a nu se confunda cu chimen pentru că este un condiment cu totul diferit, și bineînțeles sare și piper. Amestecăm foarte bine totul cu untel. Și țineți minte această marinadă pentru că o puteți folosi la orice fel de carne. În acest amestec aromat voi adăuga carnea și am grijă să o amestec foarte bine cu toate condimentele. Puteți folosi vrăbioră de vită cum am folosit și eu, însă la fel de bine merge și antricotul. Oricum, alegeți o carne de vită potrivită pentru friptură. Nu alegeți, de exemplu, pulpa de vită pentru că va fi mult prea tare. Voi lăsa carnea de vită la marinat pentru aproximativ 30 de minute, timp în care vă voi arăta și în ce voi găti aceste minunate fajitas. Vreau astăzi să vă prezint cu bucurie o gamă nouă de tigăi pe care eu o am în teste de aproape o lună. Este vorba despre gama Tefal Robusto. Este vorba despre niște tigăi de foarte bună calitate, din aluminiu turnat și cu un strat antiaderent. Ce le face atât de speciale? Ei bine, sunt făcute din aluminiu turnat, așa cum v-am spus. Asta înseamnă că acest corp al tigăi este turnat dintr-o singură bucată, ceea ce îl face foarte rezistent și sunt și mult mai groase decât tigăile obișnuite. Stratul antiaderent este îmbunătățit cu particule din titan, ceea ce îl face foarte rezistent la zgârieturi, astfel că vom avea tigăile mult mai mult timp fără a le deteriora. Bineînțeles că fiecare produs Tefal Robusto beneficiază de thermosignal, acest senzor care ne arată când tigaia este perfect încălzită. Tigăile au un mâner foarte sigur și încă unul de suport atunci când avem o greutate mai mare în tigaie și avem nevoie de mai mult suport. În gama Tefal Robusto găsiți oale, cratițe, bineînțeles tigăi, tigăi wok și tigăi grill și ceea ce mie îmi place foarte mult, o tavă absolut specială. Tava este una foarte mare, eu o folosesc cel mai des dimineața, atunci când trebuie să fac clătite americane, pâine prăjită sau sandvișuri. Am făcut în ea și lipii și am pus-o chiar și la cuptor. Produsele Tefal Robusto pot fi folosite pe toate sursele de căldură, inclusiv pe inducție și se pot spăla la mașina de spălat, lucru absolut minunat pentru mine, pentru că îmi economisește o grămadă de timp. Pentru a găti carnea și legumele voi folosi cratița Tefal Robusto de 28 de cm și să vă arăt cea mai bună invenție la un capac. Mânerul este și suport pentru capac. Voi pune acum cratița la încălzit și voi aștepta ca thermosignal, senzorul din mijloc, să devină roșu aprins. Când cratița s-a preîncălzit, pot adăuga carnea pe care o voi lăsa să se rumenească fără a o găti excesiv. Carnea este gata, așa că o pot scoate. Iar în marinada rămasă în cratiță, voi găti și legumele, adică ceapa, ardeiul gras roșu, verde și galben.
Și pentru asta avem nevoie de o cratiță încăpătoare pentru a avea loc toate legumele. După ce am amestecat foarte bine, voi pune capacul și voi lăsa legumele la înnebușit pentru aproximativ 5 minute. Bineînțeles că le voi verifica destul de des pentru a avea grijă să nu se ardă. Legumele sunt gata. S-au înmuiat și au scăzut destul de mult. Voi adăuga înapoi carnea de vită. Voi pune și frunzele de coriandru. Îl puteți înlocui cu pătrunjel, bineînțeles. Și voi amesteca foarte bine. Mai las totul la gătit fără capac pentru cel mult 5 minute. Carnea și legumele sunt gata, așa că acum urmează să vă arăt cum să asamblați fajitas. Pentru a asambla o fajita, am pus tava de la Tefal Robusto pe plită. Am aici o lipie mică. Eu nu am avut lipii mici, așa că le-am tăiat pe cele mari, ca să am unele de dimensiuni mai mici. Am setat plita la foc mic, pun lipia la încălzit, iar peste ea voi pune puțin cașcaval pentru a se topi și el. Voi aștepta să se topească cașcavalul. După ce s-a topit cașcavalul, pot adăuga din compoziția de carne cu legume și puneți după cât vă lasă inima, mai mult sau mai puțin. Iar apoi vom plia ușor lipia. O scoatem din tavă și o punem pe un platou. Procedăm în același fel. Luăm o lipie, puțin cașcaval și așteptăm să se topească. Când s-a topit cașcavalul, adăugăm umplutura. Și pliem lipia. Procedăm în același fel și facem câte fajitas aveți nevoie pentru întreaga familie. Dragii mei, aceasta a fost rețeta mea de fajitas cu carne de vită, preparatul perfect pentru orice cină din cursul săptămânii. Se fac ușor, sunt foarte gustoase, au multe legume și un gust de-a dreptul minunat. Aceste fajitas se pot servi ca atare, însă merg foarte bine cu sos picant de roșii, cu guacamole, cu puțină smântână sau cu încă puțin cașcaval. Bineînțeles că puteți schimba tipul de proteină și puteți face fajitas cu carne de pui, cu pește sau chiar cu fructe de mare. Le puteți încerca cu creveți. Sper din suflet să vă placă și vouă această rețetă și să vă bucurați de ea împreună cu întreaga familie. La revedere!